Continuăm emisiunea de ale Buzoianului. Vorbim cu domnul doctor Adrian Zoican, este șeful UPU Smurd Buzău. Vorbeam despre campania de vaccinare în prima parte, domnule doctor. Aș vrea să vă întreb acum în a doua parte despre ceea ce am văzut cu toții în ultimele zile. În întreaga țară au fost proteste ale reprezentanților sistemului sanitar din România. În toată țara, spuneam, nemulțumirile au fost scandate. Aș vrea să știu care sunt, din punctul noastră de vedere, problemele cu care se confruntă cadrele medicale în această perioadă. Așa, în mare, dacă sunt probleme, nu sunt probleme. Ele sunt niște probleme care nu sunt de azi, de ieri, sunt de mai mult timp. Și sindicatele, normal că au ieșit să le... Dacă au... Eu știu... Deci a fost o problemă că acum guvernul a... E un pic așa... să zic la colț, pus la colț, că o să rămână cu visteria goală, că va trebui să plătească alea 40%, mărările alea procentuale ale, ale pensionarilor. Și, practic, și așa visteria nu era prea plină, economia în contracție și, un pic, probabil, și-au luat măsuri de siguranță, că trebuie să... asigură o stabilizare. Perioada asta grea, da. Eu, ce pot să vă spun, eu sunt consilier județean PNL, normal că eu nu o să-mi... Adică nu că nu zic că normal, dar eu cel puțin o să găsesc circunstanțe atenuante pentru guvernul liberal și, mă rog, guvernul care face parte și Partidul Național Liberal. Dar asta nu înseamnă că problemele din sănătate vor dispărea. Au fost sau, și în guvernul trecut, au fost de ani de zile probleme. Sau sunt generate neapărat de guvern. Exact, da. Problemele, în primul rând, atunci a fost, pentru că sistemul sanitar din România, din păcate, nu e la nivelul unui sistem sanitar a unei țări europene occidentale și noi tot timpul suntem foarte vulnerabili, știți? Mai mai expresie așa, că iar a venit... Iar a venit iarna și ne-a prins de pregătiți cu dezăpezire. Da. Știți cum? Cum se întâmplă la noi întotdeauna. Și sistemul medical e destul de vulnerabil. S-a văzut asta de mai multe ori și toată lumea cunoaște lucrul ăsta. Pe de altă parte, lipsa, acum a devenit foarte evidentă lipsa medicilor, lipsa specialiștilor, pentru că mulți au început să plece de la asta pentru că e foarte dificil și pleacă să lucreze în privat. Și cel puțin la noi în spital sunt foarte multe gărzi care nu sunt acoperite și cresc foarte mult presiunea și stresul NUPU pe colegii mei care trebuie să suplinească cumva omul ce vine are. Omul vine la spital, nu știe el că nu e cardiolog sau nu e, mai ales dacă e urgență adevărată și noi trebuie să ne descurcăm. Deci în principiu ca acum mare greutate se pune pe UPU și ATI pentru că aceste două secții. Eu nu zic că ceilalți nu-și fac treaba, nu vreau să fiu interpretat greșit. Vreau să fiu cât mai coerent și cât mai convingător în ceea ce spun, pentru că buzoienii, prin faptul că stau mult acasă, nu intră în direct în contact cu ceea ce se întâmplă la spital și după ce intră în contact, că sunt nevoiți să adreseze la spital, în primul rând că sunt foarte speriați și le frică să nu ajungă în acea zonă și noi mereu le spunem, nu vă fie teamă, ca, deci acum condițiile sunt mult mai bune, nu mai avem corturile, avem niște containere care sunt încălzite, avem niște containere care au dotări pentru, eu știu, au toaletă, au chiuvetă, au tot ce le trebuie, au un pat care e cât de cât destul de confortabil. Deci condițiile sunt bune și chiar am avut persoane destul de influente din Buzău care au venit și au preferat să stea în container, au stat 24 de ore în container și chiar o asistentă șefă, o colegă de-a noastră, nici n-a vrut să ducă acasă pentru a nu-și expune familia și a preferat să rămână într-un container din asta. Deci facilitățile acelea medicale, că așa le spun mereu, nu sunt... Și corturile acelea au fost foarte bune la vremea lor, noi ne-am făcut treaba. Numai că în momentul ăsta avem condiții mult mai bune și profităm de ele, adică pe cât posibil. Să poate și mai bine. Eu v-am zis că am făcut demersuri și chiar l-am rugat pe domnul manager să mă ajute să mutăm această zonă de consultație, zona de tampon, cum ar veni din UPU, unde consultăm pacienții suspecți, în policlinică. Numai că trebuie acolo făcute alte amenajări. De ce? Tocmai de asta. Și noi, ca și lucrători medicali, dar și pacienții, să beneficieze cât de cât de condiții indoor, adică condiții de spital, da? Unde
există o toaletă, există încălzire, există, da, deci e altceva. Și plus că noi putem să alocăm un anumit număr de cadre medicale care să lucreze echipați în combinezoane, fără să fie nevoie să schimbe tot timpul acele costume în zona respectivă, adică foarte des, da? Și să se poate schimba între ei cu ceilalți colegi care e așa, care sunt în secție, la 3 ore, da? Să putem să facem acest schimb și să reîmprospătăm resursa umană. Și să poată și ei să beneficieze, eu știu, de condiții bune de lucru. Știu că ați făcut un apel la un moment dat către pacienții care au probleme de sănătate cronice să nu stea până în ultimul moment, să vină la spital, să nu le da, fie teamă. E o greșeală, e o greșeală asta și de asta și e bine să și vaccineze. Mulți vin și mă sună și mă întreabă, numărul meu telefon e expus acolo la intrare, nu pu, cred că și pe site este și am cartelă, eu în telefonul meu am două cartele, am cartela mea personală care e la foarte mulți oameni, uimitor, mă sună foarte mulți oameni. Și a doua cartelă care e numărul meu de servici, răspund la el, da? Deci telefonul, că sunt într-adevăr, am altă melodie ca să-mi dau seama dacă e o problemă de servici sau e o problemă personală. Asta e, mă rog, e așa îmi dau eu seama ce cartelă e apelată, așa e o chestie personală, dar am încercat pe majoritatea, dacă nu pe toți pereții din toate containerele, mi-am trecut numărul de telefon, pentru că și noi trebuie să avem un feedback de la pacient și trebuie să ținem legătura cu ei. Majoritatea au numărul de telefon și ne sună. Dacă se întâmplă ceva, imediat sună. Dom'le, hai că, uite, am o problemă. Spre exemplu, noaptea trecută chiar a fost cineva care a abuzat de numărul ăsta telefon, dar nu știu ce am fost foarte... Deci am fost foarte deschis și chiar i-am răspuns de fiecare dată, deși știam că la un moment dat exagera. Adică, domnule, mi-e foarte frig, după aceea, domnule, mi-e foarte cald, domnule, transpir, domnule, da, ok, o să vină cineva. Problema era așa, domnule, bine că ne sună, bine că ne spune. Doamne ferește să întâmple ceva cu el. Adică ar fi fost culmea noi să ne ducem să-i acordăm și el, deși ne cheamă de 10 ori, asta este. Nu cine de 10 ori la el, că asta este. Da. Noi trebuie să ne facem datorie. El stă acolo și până la urmă a continuat telefonul ăsta. Deci a fost toată noaptea, am mulțumit că am fost împreună de la spital și a continuat și ziua, da, numai că ziua deja îi mânam telefonul unui coleg de-al meu care se ocupa de zona respectivă, stăteam și eu de vorbă cu el și îl puneam pe speaker și dădeam telefonul colegului meu sau șefei de tură care reclama, spre exemplu, după aceea a început să ne spună că aeroterma nu mai merge pe cal, merge pe rece, du-te cu mută, apasă pe buton, că bine, el nu... Bine, dar aveți și treburi mai serioase era la o aerotermă, da, nu? Da, da, și tot la așa mai departe. Adică, cum să vă spun, dincolo de... cum să vă spun, poate există și un pic de umor în toată povestea asta, dar e o dramă, e o suferință, omul ăla n-avem degeaba. Chiar dacă el poate nu înțelege tocmai când trebuie să sun pe numărul de telefon, zice, domnule, ăla e un număr de urgență, sună omul când are nevoie. Adică dacă dumneata mă ții pe mine de vorbă la telefon non-stop, așa mă sun din 5 în 5 minute, poate sunt și alți oameni care au probleme. Care și au urgență. Vor, da, sunt, oamenii sunt disperați sau sunt speriați la domiciliu, mă sună, domnule, ce fac? Păi soțul meu îl doare în spate, transpiră, tușește, îl doare capul, ce fac? Vin la spital sau să aștept până mâine. Și vă dați seama, sau să vin eu cu mașina sau să chem salvarea. Nu, adică nu e un lucru rău. Că... Și noi am preferat să folosim, noi am, adică mă refer la mine și la colegii mei, că de fapt eu sunt cel sacrificat, cel puțin din punctul ăsta de vedere, dar m-am pus la dispoziție tocmai pentru a preveni alte complicații. Că sunt, acum este așa o psihoză, poate nu este chiar nejustificată, dar este o psihoză legată de comunicare. Mama este la spital, nu pot să iau legătura, n-am cu cine să vorbesc. Zic, domnule, stați un pic, dar are un număr de telefon. Dacă înainte nu le dădeam voie cu telefoanele la ei sau să vorbească, acum le dăm voie cu telefoane, că există riscul să ne filmeze, există riscul să ne provoace sau să vadă niște manevre medicale, deși scrie clar, e interzisă folosirea telefonului mobil. Noi acum le dăm voie tocmai de asta ca să aibă legătura cu familia, să aibă legătura cu noi, da? Și atunci prefer să fiu puțin mai stresat sau un pic mai nedormit, așa, dar să știu că e în regulă. Și omul ăla, deci noi ne-am dus, au fost două ture de asistente șefetoare care îi mulțumesc în continuare domnului pentru acele solicitări care multe au fost nejustificate, dar, până la urmă, cel mai bine e când se termină cu bine. Adică, orice poți repara, mai puțin
decesul. Deci am zis, Doamne ferește, că spunea omul, Doamne, am simt ceva în gât, parcă mă sufoc, parcă nu mă sufoc. Chiar mergeți, mă, vedeți ce se întâmplă acolo. Bine, eu eram acasă și sunam pe colegii mei. Vă rog frumos, e și numărul de la spital, dar e mai ușor când sunt după telefon, mai ales că acum ați multe minute gratuite și mai ușor să apelezi medicul șef de secție să-i spui că e o problemă, domnule. Deci am transpirat și n-am haine de schimb. Vă rog frumos, luați măsuri. Bine, nu, asta a fost... Am perfuzia la mână și nu mă pot înveli. Adică, știți? Asta nu mă pot înveli și zic, stați un pic, că eu știu că aveți trei... Cum vă e fric? Că eu știu că aveți trei pături acolo. Deci aveam și sursă de încălzire și erau și trei pături. Și mi-a spus că el nu se poate învoi care înveli, care perfuzia la mână. Zic, da, dar puteți să mișcați totuși mâna puțin, că perfuzorul care permite un pic mișcare, nu e chiar fix așa. Și vă înveliți cu mâna cealaltă, întrageți pătura peste dumneavoastră. Zic, e o manevră destul de simplă. Da, dar am și oxigen la nas. Păi cu mâna, vă înveliți cu mâna, așa, nu cu... Deci, așa, deci... Și s-a dus cineva și l-a învelit. A refuzat, bineînțeles, să fie învelit. A preferat să mă suni până toată noapte. Nu e nicio problemă. Asta e o excepție. Cum să vă spun eu? E o excepție care întărește regula. Da. Pentru că și, știu că răspundeți la telefon. Da, eu răspund da, și dacă da. Nu, deci chiar nu sunt abuzat așa, deci din punctul ăsta de vedere nu se sună așa iurea. Sunt oameni care au probleme, mă întreabă, domnule, ce să fac, cum să fac, face, să vin la spital? Păi nu mă băgați la corturi? Care corturi? Nu mai avem corturi de luni de zile, nu mai avem corturi. Zic, avem și noi acum, zic, avem containere, condiții bune. Da, păi sunt condiții bune acolo. Adică vă spun, sunt oameni care au preferat să stea acolo decât să ducă acasă pentru a nu-și expune familia. Și au stau, au toaletă, au, de ce, căldură, e, condiții sunt relativ bune, nu sunt excelente. Acum ce să zic, că ne comparăm cu... Bine, nu merge nimeni la hotel de câteva stele, e totuși... Nu, dar e totuși un container, spital, nu da. Este un așa, dar sunt oameni care locuiesc în containere, adică, da... Corect. Acum mi-ați amintit de toate apelurile false care erau pe vremuri, nu știu dacă mai sunt atât de multe la 112 și erau pedepse destul de mari pentru da, asta. Da, e mod normal să amendează și apelul, deci nu numai la 112, dar și la ambulanță. Adică tot prin 112 se apelează și ambulanța acum cu apelurile astea false, așa. Chiar și supra-solicitarea serviciului de urgență este în mod nejustificat, ar trebui să se lase cu amendă ceva, pentru că nici nu poți să vii, avem și noi clienții noștri care vin în fiecare zi, ne salută, doresc un EKG, doresc o enzimă, știu și cum se numește, știu și valorile normale, vine cu EKG-ul la mine și e același care e de acum 2 ani, care e de acum 3 ani, care e de acum, deci același EKG. N-ai nicio problemă. Problema ta e la alt nivel, la alt organ, nu e la nivelul inimii, un pic mai așa. Și omul înțelege, da, mulțumesc, îmi iau tratamentul, vine și seara, vine și a doua zi, adică asta este. E, în cazul ăsta, trebuie să-ți asumi. Problema este că în momentul în care vine iarăși și spune că doare în piept, nu o să-l mai creadă nimeni. I-am zis, măi, tu dacă abuzezi la modul ăsta, zic, tu când o să fii bolnav cu adevărat și o să fii suferind, nu o să te creadă nimeni. Adică eu am scos numărul ăsta de prezentări abuzive la spital și le-am dat domnului manager. Am rugat secretara, care are foarte multe probleme pe cap și într-adevăr are foarte multă activitate, să-mi facă o statistică, să-mi scoată din Hipocrat numărul de prezentări al anumitor pacienți. Care, adică eu trebuie să informez, că nu pot să iau nicio măsură, nu pot să mă uit eu la poliție să spun, da, credeți-mă că ajungi la disperare când îl vezi iarăși în capul holului să trăiți, am venit să faci o că, pă bune mă! La urgență vii să-ți faci tu un EKG, dar cumpărăți mă un EKG. Adică ajunsesem la un calcul, că am calculat enzimele cardiace care sunt făcute, pentru că sunt mulți care, știți și dumneavoastră, simulează. Deci vin că știu că trebuie să fie așa și începe. Ce faci? Și după ce le faci EKG-ul și le faci analizele, odată îi vezi că se adică în picioare. Mulțumesc, la revedere! Sunt și lucrurile astea, sunt dar astea sunt de excepții. Din păcate, sunt foarte mulți pacienți care vin și chiar suferă, au probleme și facem noi tot ce se poate, tot ce putem noi, ce e așa, să-i ajutăm. Întreabă un telespectator, spune așa, bună seara, domnule doctor. Am foarte mare încredere în domnul doctor Zoican, spune. Aș vrea să vă întreb, domnule doctor, cum să fac cu vaccinul. Am foarte multe afecțiuni. Faceți-l, vă spun din start. O secundă. Am foarte multe afecțiuni, printre care și diabet. Nu, vreau să știu dacă sunt contraindicații sau cine mă poate informa. Există un prospect al acestui vaccin și puteți să-l accesați pe internet.
Se face și un triaj în momentul în care vine persoana la vaccin? Adică da, deci este consultat, are... este un medic acolo cu un asistent care le evaluează, deci să măsoară tensiunea arterială, medicul îl consultă, stă de vorbă cu pacientul, îl întreabă, îi face anamneza, deci nu vine așa, face vaccinul și a plecat. Și cel puțin la noi la spital, e foarte bine amenajat acolo și foarte frumos și condițiile sunt bune, aștepți acolo în condiții destul de bune. Deci intră pacientul, completează un formular unde declară dacă a fost, n-a fost contact, dacă a avut, n-a avut febră, dacă în ultimul... Sunt niște întrebări standard. Da? Dacă a făcut... Dacă, a avut, dacă i s-au administrat antivirale sau dacă e alergic la ceva. Și în funcție de acest formular, intră după aceea, este consultat de către medicul care e acolo alocat pentru asta, asistentul îi măsoară tensiunea, puls oximetru, stă de vorbă cu el, dacă sunt probleme, ce probleme a avut, mă refer că medicul stă de vorbă cu pacientul, da. Așa îl consultă, ulterior acestui consult, să dă undă verde sau nu, sau așa, să explică omul despre ce este vorba, toată lumea este mulțumită, intră să face vaccinul, ăla e momentul, într-adevăr, e un moment emoțional deosebit, sunt oameni care sunt mai sensibili, așa, și, da. Și pot fi afectați de acest moment destul de emoționant. Pentru că sunt foarte multe teorii. Da, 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 da. Păi asta e o presiune foarte mare, dar eu vă spun, eu mă duc acolo de fiecare dată, mai însoțesc colegii mei, mi-au însoțit toți colegii medici care s-au vaccinat, am fost alături de ei când s-au vaccinat și am însoțit că așa am învățat eu cel puțin, așa, și așa consider că e normal eu ca șef de secție să-mi însoțesc, măcar colegii, dacă nu pot pe toți asistenții, că sunt foarte mulți și așa. Am fost cu asistentele sociale care au un rol foarte important în activitatea secției, știți că v-am mai zis în activitate, în emisiunea precedentă. S-au mai rezolvat problemele sau nu s-au rezolvat? Cu legat de asistența socială, da, da. Și chiar au început să-și facă treaba, cel puțin poliția locală, a fost una de la poliția locală, mi-a spus că s-a luat legătura cu ambulanța, ei au început să-i adune de pe stradă pe acești cetățeni, pacienți, da, până la urmă și ei tot pacienți sunt, putem să acceptăm lucrul ăsta pentru că majoritatea au boli cronice, ei nu locuiesc, nu trăiesc în condiții normale și orice patologie la ei se cronicizează și au afecțiuni, în sfârșit. Deci m-au sunat, au venit și chiar am spus așa, zic, și ce faceți mai departe? Adică ce facem mai departe? Mi-l aduce ținupul și ce facem? Că dacă îi strângeți pătoi și veniți cu tot ținupul, ce așa? Nu, gata. Merge. S-a rezolvat. Da, dumneavoastră vă faceți treaba noastră și noi treaba noastră. Și zic, păi dacă e o problemă, măcar să știm și noi, că dacă îi aduceți pe toți, trebuie să cazăm undeva în spital, să vorbim cu conducerea spital. Și a zis, nu, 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 ce e sănătos și așa merge la noi, ce e de internat și asta rămâne la dumneavoastră. Gata, super. Deci, domnul primar, mulțumesc domnul primar, fără să fiu ironic sau sarcastic sau așa, și chiar mulțumesc că problema, cel puțin din punctul nostru de vedere, s-a rezolvat în mare parte. Să fie rezolvată și pe termen lung, să nu se mai repete. Eu n-am vrut să fiu, știți, asta și chiar am avut așa un pic mustă de conștiință. Poate am fost un pic mai agresiv. Eram atunci supărat că nu vor... Nu înțeleg și nici acum nu înțeleg cum sunt colegi de-ai mei din linia întâi care refuză să vaccineze. Eu nu pot să înțeleg asta. Și mai ales lucrez în medicină și sunt oameni, că am colegi care sunt anti-vaccin. Dar pentru asta există democrația. Știți cum este o cruce pe care noi trebuie să o ducem. Da? Așa cum tot trebuie să asigur condiții pentru cetățeni să voteze. Și ei votează sau nu votează. Deci au posibilitatea să voteze. Și sunt cetățeni care și-au pierdut dreptul de a-și exercita dreptul de vot. Și ei ar vrea să voteze, dar nu pot pentru că și-au pierdut. În urma unei decizii unui tribunal, își pot pierde decizia asta. Dreptul la vot, dreptul de cetățean, își poate pierde dreptul de cetățean. Dar sunt oameni care au făcut lucruri împotriva statului și atunci, în urma, tot așa, își pot pierde dreptul de cetățean. Și atunci, clar că nu votează, nu mai zic că nu pot candida și așa mai departe. Deci, asta este. S-a rezolvat în mare parte, încă o dată vă spun. Eu sper să ajung și la domnul președinte al Consiliului Județean și să putem să avem o discuție despre, despre acestui centru. Da. Da, adică eu ce pot să spun? Pot să vin cu propunerea, cu ideea
și aparatul administrativ al Consiliului Județean să poată implica și să găsească soții, mai ales că se ocupă, deci Consiliul Județean se ocupă de aceste, de AGSPC o să ocupă de problema asta. Sper să fie deschidere și acolo și să se rezolve. De obicei se rezolvă, da. Așa e. Avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Da. Seara. Vă rog. Aș avea și eu mai multe propuneri pentru domnul doctor Zoicar. Da. Vă ascult. Cu tot respectul, am muncit peste aproape 38 de ani și am o pensie de 1300 de lei. Ați putea ca să propuneți un plafon pentru a face anumite investigații în casa de asigură, cum ar fi un computer tomograf, o colonoscopie. Costă o grămadă de bani și nu avem putere. Știți că aici în Parlament se decid. Nu, dar este, stați un pic, despre ce vorbim. Nu, dar se pot face aceste investigații prin medicul de familie. Problema este altul, să dă bile de trimitere. Cum? Se poate, bineînțeles că sunt gratuite. Și le decontează casa. Da? Dar problema e alta, că nu există suficiente, cum să vă spun eu, sunt foarte mulți solicitanți și nu suficiente aparate care să facă lucrul ăsta. Deci, ar trebui să fie susținut privatul, inițiativa privată, să apară foarte multe laboratoare din astea de imagistică private. Noi deja avem la Buzău, nu? Imagistică privată. Da, da, da. Și oamenii să poată meargă acolo să facă, dar depinde de plafonul care e alocat de casa de asigurări. Corect. Pentru a deconta aceste investigații. M-am dus la începutul lunii, m-a programat la o lună de zile. O lună e bine, vă spun eu. Au fost, care au fost programați și la o perioadă mai îndelungată. Și când m-am prezentat, era contrapost, jumate-jumate, ori prin casa de asigurări, ori și cu bani, nu înțeleg. Ați fost la privat, înțeleg, da? Păi, colonoscopia n-am găsit unde să o fac la stat. Am înțeles. Pot să o fac în micropaiste? Îl întrebăm pe domnul doctor. Eu vă mulțumesc pentru intervenție. Sănătate multă vă doresc. Se poate face în spital? Colonoscopie. Noi nu avem gastroenterolog în momentul ăsta, dar există colegi de-ai mei care au competență și care fac colonoscopii, dar noi avem altă problemă. Că, deci noi în momentul ăsta nu am... Adică avem o problemă pe secția de boli interne pentru că nu avem medici care se ocupe cu așa ceva, specialiști, gastroenterologi să numesc ei. Da. Dar există, după cum știți, deși există o criză a cadrelor medicale specializate, adică a medicilor din Spitalul Județean, în privat există. Adică dacă nu avem decât doi cardiologi în spital în momentul ăsta care activează, restul orașului plin de târgui, plin de cardiologi, așa și gastroenterologi. Deci există gastroenterologie privată în Buzău. Da, așa cum spunea doamna, acolo, bineînțeles, într-o clinică privată. Nu știu, acolo vedeți, sunt, da, vedeți că statul tot vine și, da, și cu toate astea, uitați că cererea este foarte mare și a durat o lună programarea. Deci asta e un lucru nedorit. Pentru că pe tine te doare burta acum, nu te doare peste o lună. Dar ne occidentalizăm și noi, doamnă. Ne occidentalizăm și noi și cum e în Occident de faci programarea ca să ajungi la medicul de familie peste 3 săptămâni și care îți dă programare pentru investigație peste încă 2 luni, bun, ne îndreptăm și noi către asta. Eu nu știu ce o să fie. Din păcate, și o spun de ani de zile și nu ați putea să confirmați, da, singurul serviciu, singura specialitate care este ușor abordabilă, singura specialitate, este medicina de urgență. De asta și sunt supraaglomerate UPU tot timpul. Pentru că omul merge acolo, e un medic tânăr bine pregătit care îl consultă, e să fac niște investigații pe care el nu le plătește, că medicina de urgență e gratuită, da, și tot așa mai departe. Dar, din păcate, există... Dar uitați, colonoscopia nu se face în urgență. Deși există patologii unde se face în urgență. Noi avem pacienți cu patologie foarte gravă, da? Cum ar fi, un exemplu, vă dau, hemoragia digestivă superioară, pe care îi trimitem la București. La gastroenterologie se intervine și ori îi trimite înapoi, ori rămân acolo. Mai avem pe cineva la telefon. Bună, da, seara, vă ascultăm. Bună seara, doamna Bada, bună seara, domnul doctor. Să rămână. Aș vrea și eu să vă întreb referitor la vaccinare. De exemplu, eu am diabet, am glaucom și tensiune arterială. Cum se poate proceda vaccinul? Adică spuneți dacă vă puteți vaccina, da, fără consecințe. Dacă, da, nu am consecințe.
Las pe domnul doctor să vă răspundă. Vă mulțumesc pentru intervenție. Domnule doctor. Deci, care e întrebarea? Dacă poate să facă vaccinul fără să apară alte păi probleme. Păi și poate sau nu poate? Păi poate, pentru păi că deci e chiar puteți, doamna, vedeți? Da, e chiar recomandat să pentru astfel de afecțiuni. Deci pentru că da. Patologiile cronice favorizează dezvoltarea formelor grave. De aceea au prioritate de aceea trebuie, cei da, care au și cei care au patologii cronice de felul ăsta, da. Se vaccinează. Teama asta există. Și există și de frica că oamenii se vaccinează și le e frică că din cauza acestui vaccin vor dezvolta boala și avem patologie cronică, ei vor face o... Deci există teamă că vor dezvolta o formă gravă. Domnule doctor. Dar nu din cauza vaccin. Deci acest vaccin nu provoacă boala. Nu provoacă boala. Da, sunt câteva recomandări, că am citit prospectul da. Și l-a citit și dumneavoastră. Singurele categorii care, cărora nu li se va face vaccinarea acum sau nu e indicat să fie vaccinate sunt persoanele care fac tratament cu anticoagulante, da? Așa, parcă femeile însărcinate, pentru că nu s-a descoperit încă. Încă. Și cele deci care la momentul ăsta. Da. Deci la momentul ăsta. Și cei care au un dar nu există contraindicație clară. Da. Așa, încerc scuze că vă imunodepresoare, cum se numesc medicamentele acelea, da. Deci aceste trei categorii, nu... Imunosupresoarele astea, imunodepresoarele, da, da, pentru că ele sunt pacienții transplantați care iau medicamentele deci astea pentru a... nu e indicat, de ce? Sau pentru e indicat că ei... cu rezerve vaccinul, altfel nu. Da. Altfel toată lumea se poate vaccina. Eu iarăși ajung la, adică nu că ajung la concluzia, eu cred în, cum să vă spun eu, în necesitatea efectuării acestui vaccin. Într-adevăr, dacă există anumite rezerve, trebuie făcut acest vaccin după ce e consultat de un medic, după ce stă de vorbă, spre exemplu, cu medicul de familie sau medicul care este alocat acolo pentru vaccinare, că în toate, deci toate centrele de vaccinare au acolo au echipamente medicale și au personal medical care să răspundă la toate provocările care pot apărea. Adică, au medicamente de urgență să intervină în cazul în care apare o reacție anafilactică. Au medic care să stea de vorbă cu și să consulte pacientul și să răspundă la toate întrebările astea și care să explice. Deci nu te duci acolo pur și simplu și faci vaccin număr și pleci. Exact. Dar exact. Aceste toate informații sunt ele există și pe internet și pe site-urile care sunt acreditate și puteți să descărcați de acolo și să citiți. Ok, nu... Mă înțeleg, nu aveți acces la un calculator sau eu știu, nu vă descurcați atât de bine cu navigatul ăsta pe internet. Nu, dar medicul de familie știe. Dar medicul de familie știe, da, da. Pacientul. Deci, eu cred că există foarte puține contraindicații și când există foarte puține contraindicații, ele devin o excepție de la regulă și înseamnă că nu prea există, că întotdeauna există excepții de la regulă. Deci, așa este. Sunt pacienți care se expun unui risc când fac acest vaccin, dar este atât de mic acel risc încât eu cred că nu vreau să mă hazardez, dar și unii dintre ei poate să facă acest vaccin. Și dacă nu-l fac acum, cu siguranță îl vor face mai târziu, după ce vom vedea cu adevărat ce se întâmplă în practică, pentru că noi până acum noi cunoaștem doar teoria. Dar chiar și mulți dintre cei care refuză să-și facă acum vaccin, să gândesc să-și-l facă mai târziu. Să vadă ce se întâmplă cu el. Adică o vreme și mi-a spus, ci că nu e șeful, faceți-vă dumneavoastră vaccinul și vedem și noi ce se întâmplă cu dumneavoastră. Și zic, da, mă, uite, mi l-am făcut, sunt ok, ce te mai reține să faci vaccinul? Pentru că timpul merge mai departe. Noi pierdem timp foarte prețios și urmează o altă etapă, că asta este etapa pentru linia întâi, dedicată și nu cred că va mai fi o altă etapă dedicată special pentru linia întâi. Vor începe să vaccineze toți și va trebui să te duci să stai la rând cu toată lumea să te vaccinezi. Acum ești favorizat. Mă, du-te acum și vaccinează-te. Că acum se vaccinează medici, asistente, către medicale. Da, deci mergi acum și te vaccinează, că poți. Sunt la dispoziția ta, te așteaptă. Dar când se vor deschide și vor veni toți în centrele astea, pentru că vor fi un număr limitat, pentru că vor trebui îndeplinite niște condiții prevăzute prin lege. Deci nu poți să deschizi așa un centru de vaccinare unde există medicul de familie, să zici, te ajungi la medicul de familie, te vaccinează medicul de familie. Vor trebui îndeplinite niște condiții prin care să se asigure aceste condiții care vi le-am spus mai devreme. Astfel încât
pacientul să fie în siguranță, da? Adică să beneficieze de un consult medical, să, în cazul în care se simte rău, să beneficieze de prim ajutor calificat, da? Să intervină rapid, pentru că asta este, da? Și oamenii care se ocupă acolo de treaba asta, ei sunt pregătiți special pentru asta, ei sunt trainuiți, ei au toate informațiile astea la îndemână, orice informație vrei să o ceri. Și eu cred că lumea a înțeles cum funcționează, mai ales că se cunoaște acum cum sunt create aceste și cum funcționează aceste vaccinuri, e păcat să nu-l faci. E păcat, e mare păcat să nu-l faci, părerea mea. Adică acum un pic sunt și eu mai rezerv, nu mai sunt așa ca data trecută expansiv, așa. Pentru că v-am spus, nu m-am așteptat, a fost până neașteptate să fie atâția colegi care să refuze. Da? Deci acum un pic mai și ei. I-am mai convins, au mai venit și ei singuri și ce-au mai făcut, s-au mai gândit. De asta și cu mulți dintre ei am mers personal acolo. Adică este o chestie, o reacție psihotică. Înțelegeți? Este o teamă, este o teamă indusă, dar nu că, cum să vă spun eu, de omul să gândește, mamă, nu fac vaccin, că ei fac celelalte vaccinuri. Dar anume vaccinul ăsta. Da, e teama de necunoscut. E teama că, domne, apare, ce să apară? Dar eu vă spun că reacția mea când fac vaccinul antigripal este mult mai evidentă decât față ce am pățit când am făcut acest vaccin. Reacțiile adverse. Reacția adversă, da, ce am avut eu acum, vă spun, a fost mizilic. Față de ce am avut data trecută. Data trecută am tras vreo 24 de ore cu subfebrilitate și atunci iarăși mi-am făcut vaccinul antigripal cu vreo lună și ceva înainte de acest vaccin. Trebuie să fie o diferență între antigripal și COVID. Eu ce am mai urmărit și eu și chiar a fost o emisiune la un post de televiziune, nu știu, pot să spun? Puteți, sigur că da. Deci la Măruță. Am văzut o emisiune foarte interesantă, nu vă supărați pe mine că vă zic, dar a fost invitat un medic foarte tânăr și foarte competent acolo și care a răspuns la toate întrebările astea și a spus, spre exemplu, că după vaccinul antigripal, la 7 zile poți să-ți faci vaccinul anti-COVID. Da. Eu, spre exemplu, acum aștept cu un vaccin antipneumococic și aștept cu el un frigider ca să treacă o anumită perioadă de timp după vaccinarea asta. Am vorbit cu medicul epidemiolog, m-am sfătuit, mi-a zis, zic, știți că când eram eu mai mititela cu vreo lună de zile așa, zic, am achiziționa vaccinul ăsta în frigider și așteptam să crești mai mare. Că da, așteptăm, dacă așa este epidemiologul, acum dacă eu stau să caut și să gândesc logic, zic, poate nu trebuie să aștept foarte mult să cresc foarte mare. Mai ales că da, am peste 100 de chile. Da, cât de mare poți să crești de cază. Dar într-adevăr, este o atitudine, până la urmă nu e greșit să fii un pic în expectativă, să fii un pic când te gândești și la partea asta, totuși pot apărea reacții, cât de, chiar mă gândeam, zic, cum ar fi acum să mi se întâmple mie ceva după ce am apărut la televiziune și i-am înfierat pe toți care nu vor să vaccineze, să mi se întâmple tocmai mie ceva și să spună doctorul că n-am avut reacție adversă, da, gravă, da. Nu, am avut o reacție care era specificată în chiar în reacțiile adverse ale în cărticică, așa că e o cărticică. E o rubrică acolo, o carte, nu? E o cărticică, da. Dar cred că de reținut pentru toată lumea care ne urmărește și în care această grijă că dacă îmi face rău în funcție de ce patologie am, nu există vaccinare fără o discuție cu medicul înainte. Adică atunci când mergem la vaccin, e un medic care te consultă, ne întreabă ce probleme avem. Da, îi răspunde la întrebări. Deci nu vă fie teamă, chiar dacă uitați, eu știu, să verificați, tot personalul cel puțin la noi e foarte amabil, foarte amabil. Toată lumea este o atmosferă de sărbătoare, toată lumea e foarte bucuroasă și foarte fericită. Vă dați seama, acolo sunt oameni care se vaccinează, deci e clar că acolo e super. Deci, mie îmi place când mă duc acolo. Ei se bucură când venim pentru că au un urgentist care vine acolo destul de des la ei. Mai mult neinvitat așa mă duc. Da. Așa? Păi eu mă duc cu ai mei. Da, ca să zic așa. Dar ei se bucur când ne vedem, ne înțelegem foarte bine. Chiar mie îmi place foarte mult acolo și chiar arată foarte bine și personalul e foarte bine pregătit. Vaccinul nu doare deloc, nu doare. Nu doare, nu? Da. Am stat întotdeauna mai mult decât trebuia să stau și am ținut mai mulți oameni de mână decât vă chipiți. Adică n-am văzut numai cu ei. Am mai stat un pic pe acolo și am întrebat, pot să plec? Bine, mă duc, gata, la revedere.
Eu vă mulțumesc din nou că ați venit și astăzi. Știu că s-a acumulat oboseala și aveți multe de făcut la spital. Știu că de oboseală când sunt la emisiunile dumneavoastră. Mă bucur tare mult și vă aștept de fiecare dată cu drag, știți asta. Și eu mă bucur foarte mult și mă bucur pentru că putem să răspundem la multe întrebări care apar. Am depășit perioada aia așa, știți, când să vă, ce te duci tu la televiziune, te dai tu acolo, nu știu, dar, adică încerc eu să impresionez, sunt o fel de, mai apar și astfel de comentarii negativiste. Nu că nu trebuie băgate în seamă. De ce? Trebuie, pentru că se rezolvă multe din întrebări, poate sunt oameni care au o greutate pe suflet și oamenii văd la televizor, sună și întreabă și află și ei răspunsul la întrebare. Uitați, vă mai întreabă cineva, antigripalul ajută anticovid, adică dacă e vaccin antigripal făcut, acum azi ne gândim, ajută sau nu ajută. Ascultați-mă. Da. Adică dacă are antigripalul făcut, păi eu l-am. Păi da, dar vă ajută să nu vă îmbolnăviți de COVID? Nu, trebuie făcut și anticovid. Deci citiți că a zis așa. Antigripalul ajută anticovid? Păi ce înseamnă? Nu, anticovid. Păi se referă la vaccin. Vă spun eu să refer la vaccin. Ia spuneți-mi, cum ajută anticovid? Dar și anticovid ajută. De ce? Că crește indirect. Deci indirect crește imunitatea. Da? Numai că virusul ăsta este extrem de agresiv. El are niște proteine de, cum să vă spun eu, niște imunoglobuline de agresivitate, niște factori, așa se numește, factori de agresivitate. De ce? El de asta, adică noi nu ne-am mai întâlnit cu boala asta, noi nu suntem pregătiți și atunci el când vine găsește un teren, cum să vă spun eu, propice pentru dezvoltare. Dacă ne vaccinăm și normal că dacă te vaccinezi, atunci imunitatea este un pic stimulată. Toți virusii ăștia care circulă, ei seamănă între ei. Cum vă explicați faptul că epidemiologii calculează în fiecare an, ei știu cu predilecție ce virus, ce tulpină va acționa peste vreo 2 ani? De ce? Ei urmăresc. Există un anumit ciclu, da? Un anumit ciclu prin care se manifestă aceste, mă refer la o perioadă în timp, da? 2 ani, 3 ani, când se repetă și aceeași tulpină apare, se repetă, da? Bun, și ei concep acest, că vă dați seama, un proces de producție, trebuie să creezi vaccinul, trebuie să-l dai în producție, trebuie să-l ambalezi, trebuie să-l scoți la vânzare, trebuie să ajungă la pacient cu nu știu cât timp înainte, trebuie să-l vaccinezi, să aștepți o lună, să urmărești reacțiile și după aia vezi că, da mă, bravo. Știți că sunt vaccinuri trivalente, erau alea franțuzești, erau unele, nu știu, alea românești, care era o singură tulpină, era la franțuzești care au trei tulpini. De aici ies discuțiile astea. Că am întrebat și noi, mă rog, ce vă spun eu, am citit și eu, m-am mai învățat și pe profesor pe facultate, că nu m-am născut, eu învățat și nici mari discuții cu epidemiologii nu am. Am mai mult discuții de când a început pandemia și discutăm despre alte lucruri, nu despre, despre COVID, așa. Da. Da. Și lucrurile astea se repetă. Ei știu, ei preconizează, da, atunci va veni un val de... Că ei așa se pregătesc. Ei sunt niște strategii epidemiologii. Adică noi dacă suntem din linia întâi, nu înseamnă că nu sunt din linia întâi. Dar ei sunt aia care sunt la statul major și mișcă pionii pe harta bătăliei. Da? Noi stăm acolo, noi suntem ăia, pionii ăia care suntem mișcați de către ei. De-aia v-am spus că la noi la Buzău este un om extraordinar care poate acum nu-i să recunosc merite. Sau îi să recunosc merite, dar nu este atât de evident. Da? Și mă refer la doctorița Scântei, care ea a ținut Buzău în mâinile ei, cu mâinile ei de fier, așa, da? Am ajuns pe locul întâi național, nu o să uit asta niciodată. Și a fost și UPU implicat în bătălia asta. Păi cum? Când a venit primul caz, cine era acolo? Era directoarea de la DSP, era epidemiologul șef și... Printre ei, pe acolo, da. Și bineînțeles și colegii care ne filmează și ne fotografiază. Dacă a apărut fotografia și că tu ai făcut fotografia, mi-a zis mie cineva, tu ai făcut fotografia și zic, vedeți grupul ăla de acolo unde este, uite, asta e ăla, asta e ăla și ăla mai înalt cu rucsacul cu spate sunt eu. Deci n-avea cum să fac fotografie, că eu eram în fotografie, da? Deci adică au fost și discuții de genul ăsta. Da. Am depășit momentul ăla, presa a devenit mai open, acum ne înțeleg și pe noi, nu mai apare tot felul de știri din astea așa bombă, că au înțeles că afectează foarte mult starea de spirit a populației și cel puțin în momentul ăsta nu mai avem atacuri din astea așa fără suport sau nu știu cum să vă zic, știri din astea bombă așa care să panicheze lumea, că bata ar mai lipsi. Deși am beneficiat o perioadă scurtă de timp, dar am fost în perioada de campanie electorală, am fost candidat, am înțeles, acum... Merge și noi mai departe, vedem ce putem să facem pentru binele nostru și al celor din jur. Mai întreabă cineva, vitaminele C și D ajută sau nu? Stimulează, bineînțeles, păi asta, că lumea ia vitamina C, ia vitamina D, destimulează indirect imunitatea.
da? Sunt antioxidanți, da, întăresc cât de cât e mutat, câteodată chiar o scad vitamina. Știi că luai vitamina? Păi da, dar știți cum e? Că ele cresc metabolism, au niște efecte. Fiecare vitamină, deci au un anumit efect bine, în organism. Dar știu că nu e bine să luăm vitamine așa de capul nostru. Dar nu le luăm de capul nostru, că acum se recomandă. Vitamina C și D să ia. Liber la toată lumea. Nu chiar liber, cantitate imensă, dar e bine de luat în fiecare zi, cel țin până depăși și în momentul ăsta. Nimeni n-a știut la început cum să tratează. S-a tratat simptomatic și acum se tratează simptomatic la cei cu forme ușoare, da? Dar cu cei care se agravează ajung la transfuzii cu plasmă, să ajung la antivirale, da? Să ajunge la... Deci să fac tot felul de tratamente, da? Adică unii ajung să facă dializă, unii ajung deci tratamentul pentru aceeași patologie, în funcție de efectul pe care are asupra organismului, poate deveni foarte complex, da? Sunt alții, chiar în seara asta am stat de vorbă cu un mai vechi amic de-al meu, că acum pot zic și eu că am vechi amic, că nu mai am 20 de ani, așa, un vechi amic de bătălii, așa, așa, și îmi spunea că eu, când, deci soția mea când a fost pozitivă, eu n-am avut niciun simptom. Și zic, bine, dar tu ai avut boala. Și am spus că, bă, cred că da, pe cum crezi, n-ai avut-o sau n-ai avut? Ai ieșit un test PCR? Păi nu, că eu nu mi-am făcut. Și am făcut numai soția. Și zic, dar tu îți dai seama că ăsta la cât este de perfid, ea s-ar putea să facă boala și tu nu? Serios? Cum e posibil? Păi zic, uite, eu am avut două cazuri la mine pe secție. Deci vorbesc în cunoștință de cauză, da? Eu am foarte mulți colegi, da? 150 la care mulți sunt căsătoriți, că asta e. Să mai căsătoresc între ei. Mai merge și la nu și la cometri. Da? Și întâi a făcut soția sau soțul și uimitor, deci noi am crezut că soțul face o formă asimptomatică, da? Băi cum, stai în casă cu unul care a făcut boala, care se transmite foarte, foarte ușor pe calea aerogenă în același apartament. Cum poți să faci așa? La vreo lună de zile, șeful fac febră, șeful, băi, ești nebun, cum să faci febră? Zic, e sigur e altceva, tu ai făcut. Nu, haideți să... Bine, mă, ok, procedura ce spune, da? Deci facem testul. Ai și pozitiv. Zic, bă, tu faci boală acum, tu îți dai seama? Zic, tu, deci, da? Și au fost două cazuri, am două cazuri când au făcut, deci unul din soți a făcut boala mai târziu, deci după ce au stat izolați în casă și au stat odată izolați atunci și au mai stat odată izolați. Acum, sper că nu s-au plictisit foarte tare, oricum pot să vă spun că au fost toți foarte fericiți când s-au întors la muncă, da, nebunești, că da, păi vă spun serios, păi îți dai și un sentiment de siguranță. Pentru că ai imunitate. Nu există de spus, hai să măsurăm, să vedem, să... În boala asta nu există așa, mă, și mai ales medicina, ceea ce face minunat în meseria asta, este că așa că e ca o, cum să vă spun, ca o poveste, e ca o, știți, unul plus unul face neapărat doi. De ce există doze și să merge așa cu marjă de eroare între și între la pacientul în vârstă de, în greutate de, se administrează între... De ce? Lasă medicul să hotărască cât administrează. Și atunci așa că e ca o poveste, știți, medicina, știți? Nu este, nu se bate. Dar cu virusul ăsta am ajuns la odisei. Exact, la, da, deci, da, deci... Sunt multe de spus. Sper să ne povestiți mai multe și după ce se încheie totul cu pandemia și o să vedem că vaccinul a avut succes și că nu ne mai îmbolnăvim. Eu am rugămintea. Vă rog frumos, vaccinați-vă, vă rog faceți, sunt oameni responsabili, sunt foarte mulți. Cu cât mai mult, și ați ascultat și mesajul colegului meu, doctorul Micu Bogdan, care a fost primul pacient vaccinat din Buzău, șeful secției de boli infecțioase. Cu cât ne vom vaccina mai mult, cu atât șansele de a învinge această pandemie, în această pandemie, acest virus, sunt șansele mai mari. Vă rog frumos, vaccinați-vă, aveți încredere, informați-vă dacă nu aveți încredere, eliminați toate semnele de întrebare care planează, lămuriți-vă cu toate întrebările astea, necunoscutele astea, și vaccinați-vă. Nu o să putem să înclinăm prea curând balanța pe partea noastră. Problema e nu numai asta, dar mor oameni în fiecare zi, nu vreau să exagerez, nu vreau să sperii pe nimeni, dar haideți să încercăm să terminăm cât mai repede. Cu cât mai mult ne vom vaccina, cu atât mai repede se va termina și va fi mai bine. Dar, din păcate, sunt și persoane tinere care pică victimă acestui virus și persoane care nu au avut altă patologie. Adică nu este ceva bătut în cuie, nu e ceva scris, este un virus care noi abia acum studiem, o să, probabil o să apară studii ani de zile și studii și studii și studii și clasificări și scheme de tratament. Ați văzut? Schemele de tratament se modifică în dinamic.
Vă spun, era să administra azitromicină, da? Era o perioadă când s-a administrat azitromicină. Și au apărut niște studii. Noi administram mai departe, eu zic că fii atent să vezi, nu schimbă ăștia tratamentul. Și au scos azitromicină. Au scos-o. A ieșit pentru că recomandările sunt. Dar nu este un... Apare și ghidul ministerului, bineînțeles, dar este un ghid. Este un ghid care îți recomandă niște lucruri care sunt știute, așa... Adică nu e bine să dai antibiotic în viroză. Dar în viroză respiratorie nu dai antibiotic. Dar toată lumea știe că atunci când a avut viroză, dacă nu s-a tratat la timp sau nu a avut noroc, dezvoltă o formă bacteriană, că se complică bacteria în orice viroză. De-aia e bine să iei antibiotic până la urmă. Că ele au și un efect sinergic. Înțelegeți? Ele să deci efectul este, cum să vă spun, cumulativ. Da? Deci... Am un prieten care lua antibiotic, că îl durea măseaua. Și zic, bă, cum să iei antibiotic, mă, când medic, da? Medic, altă specialitate. Și zic, da, mă, da. Deci am făcut testa. Deci mă durea măseaua și am luat doar antiinflamator. Am luat antibiotic la recomandarea stomatologului, separat. Mă, când am luat și antibiotic și antiinflamator, efectul a fost mai rapid. Și atunci eu știu, mă doare măseaua și iau de la început. Păi cum, ei abuzez, ei există niște principii. Ce e principitată? Deci practica bate... Și mai sunt situații în medicină când practica bate recomandările și prospectele și toate normele și toate așa. Deci, spre exemplu, în NOSPA, medicamentul ăsta NOSPA, domnule, că nu e recomandat la femeile gravide, dar este unul din medicamentele care este cel mai des administrat. Da? Medicamentul NOSPA. Se administrează, deci în recomandare nu se dă, dar toți medicii de acolo și au problemă. Femeilor însărcinate. Da. Aha. Dar el se administrează pentru că este un medicament care nu face rău. Deci care în practică s-a descoperit, da, în practică administrând acest medicament, s-a descoperit că este ok să-l administrezi și e safe în practică. Și se administrează. Sunt multe medicamente care sunt interzise și întreb ginecologii care prin experiența lor clinică, ultimele studii care au, că n-ai cum să fii tu la curent cu toate noutățile care apar, da? Vin și mai spun, mamă, ghidul de anul ăsta de la pancreatită s-a schimbat de față data trecută, că schema de tratament a apărut. Bă, frate, când mai au stat să mai citească și asta, bă, nene, că noi nu mai știm nici cum să trăim, dar bă, să mai citim. Dar sunt oameni care, ei sunt focuși pe toate și ei studiază și evoluează, că asta e medicină, trebuie să citești tot timpul și să fii tot timpul conectat la ce se întâmplă. Eventual chiar cum pas înainte. De aceea trebuie să avem adică nu că eventual, da? De dorit, cum pas înainte să fie cum pas. Medicii știu, da, cel mai bine ce recomandă. Da. Și așa probabil va fi și cu vaccinul, că vorbeam despre categoriile cărora nu le este recomandat acum 100%, dar poate se descoperă că nu e nicio problemă și va fi un vaccin pentru toată lumea, nu? Eu cred că aceste rețineri sunt motivate prin faptul că nu avem o mare experiență în utilizarea lui clinică, practică. Da? Eu așa cred. Pentru că nu are cum să-ți facă rău un vaccin, cel puțin, da, teoretic să te gândești, dacă ai imunosupresie, da, e clar că imunitatea ta e aproape zero. Dar sunt pacienți care au, spre exemplu, sunt pacienți oncologici, imunitatea lor tot este afectată. Și n-au de ales, ei trebuie să fac la noi când vin, noi încercăm pe cât posibil în toate facilitățile medicale care le avem, ca să mai zic cortul sau containere și așa, facilități, că sunt într-adevăr și facilități medicale, unde tu faci, unde tu prestezi un act medical, da? Așa. Și noi izolăm acolo. De ce? Pe de-o parte, nu că să izolăm pe ei de elații, dar îi protejăm și ei sunt protejați. Îi izolăm pe ceilalți Ei preferă să rămână acolo cei vulnerabili, pentru că nu sunt în contact cu alții, cum e mai ales la UPU, aglomerații și asta. Domnule doctor, vă mulțumesc mult de tot pentru și prezență și vă doresc sănătate, multă putere de muncă, să ne revedem sănătoși și cu bine, da, cu vești bune. Vă mulțumesc încă o dată, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit. Urmează jurnalul imediat. Țară bună, la revedere!